Salutare oameni buni și bine v-ați la un episod din seria mea de Stumble Guys. Astăzi vom încerca să luăm aceste două skin-uri, acesta și cu acesta. Și da, după cum vedeți, am luat și Stumble Pestle pentru că avem acest skin. Jucau cu el. Și da, dacă mai vreți episoade, nu uitați să dați un like și un subscribe. Și dacă facem 20 de like-uri până la începutul episodului, o să postăm un episod în care vă arăt noua mapă din update-ul 0.47, așa că stați cu ochii pe canalul meu. Vedem aici că prima mapă este Spacery și există și un bug la acest skin, deci practic, după cum vedeți, nu prea merge pe această mapă, doar că o să meargă. Merge pe Block Dash, doamne, pe Treasure Island. Și este foarte mișto pentru că, gen, dacă dai double jump, uite, vedeți, dispare, da, gen. Dar dacă dați, practic, dacă sunteți pe Treasure Island și săriți în apă, gen, o să vă apară placa aia, uite, vedeți? Și pe Space merge, gen. Doar că, da, e și pe Treasure Island și pe, cum zice, și pe Lavaraș. Și tot așa, pe Lavaraș, tot așa, există un bug foarte tare în care poți să te, cum zice, poți să te bași prin pământ și e foarte bună ascunsătoare pentru v-ați ascuns alea. Aici am căzut. Și dacă mai vreți episoade, am zis, dați like și subscribe. Vedem aici că nu prea eu sunt eu bun la această mapă, doar că o să fiu odată. Hai să vedem dacă vom reuși să facem ceva. Bun. Hai să vedem dacă e ceva de bine sau de rău. Dar tot cad în continuu și mă enervează. Dat aici un emot, așa. Să vedem. Să vedem dacă nu știu o coroană. Ok, este eliminat, după cum vedeți. Și da. Revin când am 1000. Bun, fraților, uitați, tocmai de ce v-am spus de acel bug și după cum vedeți, chiar funcționează pe Lavaraș. Bun, revin când am 1000 de pompe. Bun, fraților, după cum vedeți, am 1053 de pompe și acum vrem să luăm primul skin. Hai să vedem. Și mamă, ce mișto este. Wow, cel mai mișto skin. Dar nu bate skinul de Apocalipsă. Și cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți episod din seria mea,